Dumnezeu să ierte pe măicuța ta, care nu se va uita niciodată, nici când se va pune pământ pe ochii voștri, și pe tatăl vostru la fel, și să ierte Dumnezeu pe mătușa Crișma, și să ierte Dumnezeu morții la toți țiganii noștri. Ia auzi. Și melodia asta de la mine pentru toată familia îndurerată, în amintirea lui domnul Aurel și a doamnei Angela. Ia auzi. Acum plâng și stau la masă și un dor tare mă apasă, mă apasă inima, nu mai văd pe Angela. Acum stau și plâng la masă și un dor tare mă apasă, mă apasă inima, nu mai văd pe Angela. Cine mai deschide ușa și îmi va zâmbi din ea? Cine mă mai cheamă acasă? Cine mă va aștepta? Cine mai deschide ușa și îmi va zâmbi din ea? Cine mă mai cheamă acasă? Cine mă va aștepta? Încă o dată de la domnul Nicu și toți frații, pentru doamna Angelica și domnul Aurel, să ierte Dumnezeu, să le fie țărână ușoară. Ia auzi. N-am crezut că așa va fi, să nu mai am bucurii. Acum de sărbători să vă aprind lumina. N-am crezut că așa va fi, să nu mai avem bucurii. Și în prag de sărbători să vă aprindem lumina. Cine mai deschide ușa și îmi va zâmbi din ea? Cine mă mai cheamă acasă? Cine mă va aștepta? Cine mai deschide ușa și îmi va zâmbi din ea? Cine mă mai cheamă acasă? Cine mă va aștepta? Ce spune vorbele astea? Nu mai avem inima bună, acum cine ne mai sună să mă întrebe ce-i cu mine?
dacă mi-e rău sau mi-e bine, nu mai avem inima bună. Angela nu ne mai sună să ne cheme acasă pe toți, frați, cumnați și cu nepoți. Cine mai deschide ușa și ne va zâmbi din ea? Cine ne mai cheamă acasă? Cine ne va mai aștepta? Nu ne mai deschide ușa și ne va zâmbi din ea. Cine ne mai cheamă acasă? Cine ne va aștepta?